Deci, hello guys, deci, cred că este cel mai bucuros vlog al meu de până acum. Pentru că mi-am luat, nu chiar o groază, dar mi-am luat niște chestii. Eu sunt cea mai fericită acum. Nu știu dacă mă înțelegeți, dar eu sunt cea mai fericită. Și dacă o să auziți niște voci, este familia mea, ca să vă atenționez. Așa, deci o să încep cu Jumbo, ce mi-am luat din Jumbo. Astea două mi le-am luat din Jumbo. Nu știu dacă am fost... ok, am și forfică. Ok, deci mi-am luat așa, asta un stencilă din Jumbo. Pentru că am o groază de măști. Ați văzut în videoul anterior, acela cu arăt ce mi-am luat de ce am primit de ziua mea. Și gen am primit o groază de măști și am nevoie de asta ca să întind masaj. Și ăsta e pentru curățare. Numai că nu pot să și mai am făcut și unghiile și bă, frate. Așa. Oh my god, ce tare e. Asta e papagalul meu. Așa că să știi. Ce mișto e, iată cum se... Mai că nu prea e uniform. Și aici am așa un model din asta mai turbat. Și aici am așa pentru, cred că pentru sub box sau ceva în genul. Dar ador chestia asta, deci nu vreau să știți cum se simte. Asta e așa pentru mască și asta e ca să-mi curăț fața. Da, asta neapărat trebuie să-mi dau o cremă. Și asta e ca să-mi țin așa masca pe față. Și, sau crema. Alte chestii, deci asta îi dau nota 10. Cred că la toate o să le dau nota 10, nu înțeleg ce mai. Sau 9,50 pentru că nu e chiar cine știe ce, dar e ceva, adică. Da. Ok. Apoi mi-am mai luat acest setting spray. Primer spray. Primer spray. Credeam că e un setting spray. Păi, așa scria că setting spray, mă rog. Deci mi-am luat acest primer spray, setting spray din Jumbo, care îl ador. Nu miroase ceva, nu mi miroase mai mult ceva așa de make-up. Place la nebunie, deci vreți să ziceți în comentarii, o să ziceți așa că mamă că e de la Jumbo, că nu e cum, bă frate, deci astea de la Jumbo sunt chiar bune. Deci pe bune. Nu am prea multe de la Jumbo, dar am și chiar mi se par foarte bune. Că nu mi se par așa de proaste, cum credeți voi sau cum cred majoritatea. Așa, am terminat cu Jumbo, să facem o recapitulare. Asta mi-am luat din Jumbo și vreau să-i dau nota 10 cu curat, să rămână aici la spray-uri. Și acum să trecem la Sephora! Deci dacă auziți niște cappuccino, așa ceva, uite frate, pe telefon. Așa. Deci am această cremă care am mai văzut-o și la o fată de la dansuri și am mai văzut-o și pe YouTube. De la Bioma, nu știu dacă se citește așa, dacă nu se citește așa nu mă judecați. De la Bioma, care, nu știu, adică eu voiam să-mi iau crema aia de la Bubble, până aici poză. Mai că a zis că nu au și mi-am luat ăsta pentru că era foarte târziu și trebuia să mai iau ceva. Pentru că nu plecam fără să nu mai iau nimic. Și are aici un scurci, așa că trebuie să-l iau.
Sandra Măruță, Eva Măruță, David Măruță. Gata, am sfârșit. Deci pe asta am dat, cred că 70 sau 80 de lei. Cred că 80 de lei. Doamne, deci uitați-vă cum arată. Nu m-am machiat special pentru că știam că o să-mi iau ceva și vreau să testez. Doamne, deci mi-e și frică să... Oh my god. Doamne, ce bine se întinde, deci nu vrei să știți. Doamne, cum poate să fie așa ceva? Deci... Eu n-am avut niciodată o cremă din asta așa de bună. Niciodată. O să fac sertarul de jos picea pentru chestii din astea. O să vă arăt și când o să fac chestia asta. Ok. Să punem cap. Deci vreau să-i dau 1 miliard. Deci așa ceva, n-ai cum. Deci n-ai cum. N-ai cum. Până când o să înceapă școala, o să-mi fac sertarul de jos pentru chestii din astea așa. De make-up, adică primer, creme sau parfumuri sau mai multe chestii. O să mi le fac dedicate așa. O să mi le fac în sertarul de jos. Și acum, piesa principală este aceasta. Scrieți în comentarii dacă voi fetelor, sau dați like, dacă voi fetelor aveți așa. Eu cred că majoritatea dintre voi care mă urmăriți aveți. Ok. Cum scrie aici Sol Janeiro frumos, adică acest fermoar. Uitați-vă cum se deschide. Și e și mișto chestia asta, pentru că pot să o păstrez. Wow. Deci, o să le scot pe rând. Ca să dau asta jos, pentru că nu-mi place. Sau să o las, sau nu, o dau jos. Cam așa, se prinde. Ok. Deci, mai întâi vreau să văd cum ies. Deci, am această cremă de corp de la Bum Bum. Nu e super. Miroase a biscuite. Doamne, deci miroase a biscuite. Ok, asta e una. Eu o să le știu. Am acest gel de corp, tot de la... Asta este de Sol de Janeiro. Da. Doamne, deci uitați-vă ce mic este și crema asta ce mică este. Cred că cu asta nu o să mă spăl, pentru că e prea... Hai să vedem cum e. Bă, vreau să pun pe ceva. Să-mi pun un pic aici.
Bă, de ce nu curge? Trebuie să vă obișnuiți cu mine, ok? Eu o să leșin. Eu, în principal, vreau să-mi iau pe Move, numai că mi-am amintit că setul acesta miroase a biscuite și eu ador mirosul acesta, așa că îl iubesc. Ok. Deci miroase a prăjitură. Deci așa ceva nu se poate. În ce lume am trăit eu până acum? Deci această cremă miroase deosebit. Dar nu se mai închide. Revin. Ok, gata, am pus asta în că sunt foarte greu. Doamne, deci ce mică e, doamne. Și acum să vedem piesa de rezistență, acest parfum. Este acest parfum. Celălalt parfum, la care îl știți voi, la rozu, este pe cale de terminate și oricum este în bagaj, pentru că am fost cu el la București și așa, mai departe. Așa că haideți să vedem cum miroase. Am emoții. Să-ți așa cum că nu sau... Deci, cum? Ce lume am trăit eu până acum? Deci ăsta este preferatul meu dintre sorile de Janeiro. Clar. Și lui mami a zis că i-a plăcut. Astea. Și ăsta. Ăsta nu prea a plăcut pentru că a zis că nu știu ce. Deci, cam acesta a fost și vlogul. Deci, la asta le dau 1 miliard, 10 miliarde, 10 miliarde, 10, 100 de ca de... Am și să păcit. Bă, stați așa, eu n-am testat asta de corp. Da, stați, cred că o să vreau să citesc, să văd dacă ce este mai exact asta. Pentru că este cremă de corp, nu? A, da, că scrie aici. Da. Să vedem crema de corp, cum este pe corp. Vreau să mai fac înainte, pentru că înainte am curs un pic cremă. Și nu vreau să o irosesc. Deci o să iau și în tabără, o să iau peste tot. O să iau de aici, de pe capac. Și o să-mi dau pe piciorang. Doamne, ce fine este! Ce bine miroase, deci miroase a biscuite. A, și să știți că am luat examenul la engleză. Nu vă spun nota că e cam mică, dar e important că am luat examenul. Asta e important.
M-am uns toată. Dar mă enervează că este cam așa arată de aici. Nu este uniform, cum aș fi vrut eu. Ok, pun asta înapoi. Eu vreau să pun pe asta înapoi. Nu cred că am mai ieșit chiar că și mai era niște elastice de la Jumbo. Ok, vă pup. Dați like, subscribe, comment. Și o să înceapă să organizez iar toate astea pe aici ca să arate mult mai bine. Vă pup și ne vedem la următorul vlog. Și vă rog eu din tot sufletul meu să facem și noi 1000 de abonați. Pentru că am 872 sau 873 sau 871 de abonați. Și mai am foarte puțin și fac și eu știu ce nu vrei să facem. Știu că deci vă mulțumesc din tot sufletul meu celor care v-ați abonat. Deci știți ce mi-e mai că gen vreau să se mai aboneze și altă lume. Pentru că aș fi cea mai fericită. Aș fi mai fericită decât astea care le-am luat acum. Aș fi cea mai... Nu știu. Aș fi... Ok. Aș fi cea mai fericită de pe pământ, că aș face și eu luna asta sau luna viitoare 1000 de abonați. Oricum, haideți să ne mai lungim și să zic pa, pa și ne vedem la următorul vlog.